Lecția numărul 5, recepția produselor. Astăzi iarăși eu, sușef Inga, și o să vă povestesc cum decurge procesul de recepție a mărfii în locațiile noastre. Toată livrarea de marfă se face centralizat de la depozitul nostru principal și este organizată astfel încât fiecare local să primească la timp produsele necesare în condiții optime. Tipurile de transport și condițiile de livrare. Toată marfa ajunge în restaurantele noastre cu transport specializat. Produsele congelate în mașini frigorifice de congelare, produsele refrigerate în mașini frigorifice de frigerare, produsele de panificație în mașini neutre, deserturile și înghețata sunt livrate în alt tip de transport. Punctul numărul 2. Pregătirea pentru descărcare. Până la sosirea mașinii, muncitorul auxiliar trebuie să pregătească lezele pentru retur, să aibă gata căruțul sau paleții. Tara de retur trebuie transmisă curată, fără resturi sau murdărie. Punctul numărul 3. Descărcarea mărfii. Ordinea corectă. Marfa se descarcă în această ordine. Aluatul. Aluatul pentru plăcinte, dus imediat în camera frigorifică. Aluatul pentru pizza se depozitează la temperatura camerei până începe un pic să crească. Produsele semifabricate refrigerate și sosurile în frigider. Ouăle și conservele în depozitul pentru conserve. Pe timp de vară, ouăle se depozitează în frigider. Legumele și frunzele de salată în depozitul de legume. Pâinea în lezele proprii, în depozitul pentru pâine, în maxim 3 rânduri. Produsele congelate în camera frigorifică de congelare. Punctul 4. Recepția propriu-zisă. Intru în camera frigorifică împreună cu șoferul și documentele de însoțire. Opresc camera, închid ușa și verific etichetele, termenul de valabilitate, ambalajul, greutatea, mirosul dacă e cazul. Compar cantitatea primită cu cea din factură. Dacă totul e în regulă, semnez documentele. Dacă observ neconformități, le notez, întorc marfa neconformă șoferului și corectez factura. Punctul numărul 5. Recepția legumelor și a produselor congelate. Verific calitatea frunzelor și legumelor, să fie proaspete, fără părți moi și semne de alterare. Produsele congelate, verificate separat, cu aceeași grijă. Atenție! Din moment ce marfa deja este recepționată și nu au fost depistate neconformitățile în momentul recepției, noi ducem răspundere de calitatea mărfii primite. În cazul produselor congelate, după decongelare, avem posibilitatea de a întoarce marfa dacă nu corespunde calității. Punctul numărul 6. Organizarea produselor după recepție. Așez produsele pe rafturi, respectând principiul FIFO, primul intrat, primul ieșit. Respect regulile de vecinătate, îndepărtez ambalajul inițial de la producător, de exemplu, de la smântână, lapte sau altele, înainte de a pune produsele pe rafturile camerelor frigorifice. Legumele se igienizează conform procedurilor interne. Vă reamintesc că se igienizează cantitatea de legume ce este necesară pentru lucru în bucătărie. Cele ce nu trec procesarea se păstrează conform instrucției. Mulțumesc că m-ați urmărit și nu uitați, o primire corectă a produselor înseamnă siguranță și calitate pentru oaspeții noștri.